Împărătesei cele alese mai înainte de veci, împărătesei celei mai înalte decât toată făptura cerului și a pământului, care a venit oarecând la rugăciune în biserica cea din Vlaherne și se ruga pentru cei din întuneric, acesteia și noi, cu credință și cu umilință, îi sărbăm acoperământul ei cel luminos, iar tu, ca ceea ce ai putere nebiruită, izbăvește-ne pe noi din toate nevoile, ca să strigăm ție, bucură-te bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Mulțimea arhanghelilor și a îngerilor, cu înainte mergătorul, cu teologul și cu soborul tuturor sfinților, împreună cu tine, împărăteasa lor, stând în biserica din Vlaherne și ascultând rugăciunile tale pentru toată lumea, cu bucurie cântăție. Bucură-te bunăvoința Tatălui, celui mai înainte de veci, bucură-te încăpere preacurată a lui Dumnezeu, a Fiului celui fără de ani, bucură-te locuință umbrită de puterea Duhului Sfânt, bucură-te mirare neîncetată a cetelor îngerești, bucură-te spaima cea grozavă a puterilor celor întunecate ale iadului, bucură-te ceea ce ești întâmpinată în văzduh de heruvimii cei cu ochi mulți, bucură-te cea ale cărei laudele cântă serafimii cei cu câte 6 aripi, bucură-te prea bunule acoperământ, căruia cu credință ne închinăm și noi neamul creștinesc, bucură-te bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Sfântul Andrei cu Epifanie, văzându-te în biserică în văzduh, rugându-te lui Dumnezeu pentru creștini, au cunoscut că ești Maica lui Hristos, Dumnezeul nostru, și căzând la pământ, cu credință s-au închinat Sfântului tău acoperământ, cântând Aleluia. Înțelegere neînțeleasă ești, născătoare de Dumnezeu Fecioară, într-o apărare a poporului ortodox. Pentru aceasta, vrăjmașii noștri nu pricep cât de puternică este rugăciunea Maicii lui Dumnezeu. Însă noi, bineștiind atotputernica ta apărare, cu umilință cântăm ție. Bucură-te cea, prea milostivă, mângâierea tuturor celor scârbiți și împovărați. Bucură-te povățuitoarea neadormită a tuturor celor orbiți și rătăciți. Bucură-te ceea ce cu rugăciunile tale de grabă potolești mânia lui Dumnezeu, cea cu dreptate pornită asupra noastră. Bucură-te cea ce cu atotputernică amenințarea ta potolești patimile noastre cele rele. Bucură-te puternică deșteptare a conștiințelor adormite. Bucură-te cea prin care iadul suspină și duhurile răutății tremură. Bucură-te cea prin care se deschid nouă credincioșilor porțile raiului. Bucură-te bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Puterea celui preanalt umbrește pe cei ce cu credință și cu evlavie scapă la preaputernicul tău acoperământ, căci numai ție uneia preasfântă și preacurată Maică a lui Dumnezeu s-a dat a împlini toate cererile tale. Pentru aceasta, credincioșii de toate vârstele, te slăvesc pe tine și pe Fiul tău cântând Aleluia. Având bogăție de milostivire neîmpuținată, tuturor până la marginile pământului, le întinzi mână de ajutor, născătoare de Dumnezeu Fecioară. Bolnavilor le dai vindecare, celor ce pătimesc alinare, orbilor vedere și tuturor le dai de toate, fiecăruia după a lui trebuință. Pentru aceasta, cu mulțumire, strigăm ție, bucură-te tărie nesurpată și ocrutirea tuturor creștinilor, bucură-te cea din tâi înfrumusețarea sfintelor locașuri și altare, bucură-te îngrădirea cea sigură a tronurilor împărătești, bucură-te ajutătoare neadormită a căpătenilor de orașe, bucură-te arhistrategă nebiruită a oștilor creștinești, bucură-te oglindă sfântă a dreptății pentru judecătorii cei nemitarnici. Bucură-te minte desăvârșită a învățătorilor. Bucură-te binecuvântarea caselor și a familiilor evlavioase. Bucură-te bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Fiind cuprinși de viforul multor nevoi, născătoare de Dumnezeu Fecioară, tu ajută-ne nouă.
și stând înaintea feței altarului Domnului și ridicând mâinile tale, roagă-te ca Domnul, împăratul slavei, să caute la nevrednica noastră rugăciune și să asculte cererile celor ce cheamă numele tău cel sfânt și cântă fiului tău. Aleluia! Auzita Domnul Dumnezeu pe Iisus al lui Navi, rugându-se și a poruncit soarelui de a stat până ce a biruit asupra vrăjmașilor lui. Și acum Domnul Iisus aude rugăciunile tale, împărăteasa aleasă a Duhului Sfânt. Pentru aceasta și noi, păcătoșii, nădăjduind la acoperământul tău, îndrăznim a cânta ție ca Maicii lui Dumnezeu. Bucură de cea luminată de soarele cel veșnic, care ne luminezi pe noi cu lumina cea neînserată. Bucură de cea ce a iluminat tot pământul cu strălucirea preacuratului tău suflet. Bucură de ceea ce ai veselit toate cerurile prin curăția trupului tău. Bucură-te acoperământul și păstrarea sfintelor locașuri ale lui Hristos. Bucură-te luminarea și înțelepțirea păstorilor credincioși ai bisericii. Bucură-te povățuitoarea monahilor și a monahiilor care neîncetat slujesc lui Dumnezeu. Bucură-te liniștea cea netulburată a bătrânilor evlavioși. Bucură-te veselia cea tainică a fecioarelor și a văduvelor ce trăiesc în curăție. Bucură-te bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Văzătorul de Dumnezeu Moise, luptând oarecând asupra lui Amalec, când ridica mâinile biruia Israel, iar când le lăsa în jos, atunci Amalec învingea. Însă ajutat de cei ce îl sprijineau, a biruit pe vrăjmași. Tu însă, o Maica lui Dumnezeu, ridicând mâinile tale la rugăciune către fiul tău, deși nesprijinită de nimeni, totdeauna biruiești pe vrăjmașii creștinilor și ești scut nouă celor ce cântăm fiului tău. Aleluia! Văzutu-te-au pe tine cetele sfinților stând în văzduh în biserica din Vlaherne, ridicând la rugăciune mâinile tale către fiul tău și Dumnezeu, iar arhanghelii cu îngerii cântau ție cântare de mulțumire. Deci prin mâinile tale cele mai sfinte decât ale lui Moise, întărește-ne și pe noi, cei ce cu umilință cântăm ție. Bucură-te cea ale cărei mâini sunt ținute la rugăciune de însăși dragostea și milostivirea ta cea către noi. Bucură-te că înaintea ta nu pot să stea vrăjmașii noștri, văzuți și nevăzuți. Bucură-te ceea ce izgonești din adâncul sufletului nostru patimile și poftele cele rele și spurcate. Bucură-te ceea ce fără de ardere ții pe mâinile tale focul cel dumnezeiesc al lui Hristos și pe noi cei reci ne-a prins cu el. Bucură-te aleasă în cununare a celor ce cu întreagă înțelepciune se luptă împotriva patimilor. Bucură-te convorbirea cea de-a pururea cu cei ce se nevoiesc în post și tăcere. Bucură-te, grabnică ajutătoare, a celor osteniți de mâhnire și de întristare. Bucură-te, ceea ce ne dai harul umilinței și al răbdării. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Propovăduitor al harului tău, celui neîmpuținat și al milelor tale, s-a arătat Sfântul Roman, dulce cântătorul, care în vis a primit de la tine o foaie de hârtie spre mâncare, prin care înțelepțindu-se a început a cânta cu înțelepciune într-o slava ta și a scris laude sfinților, cântând cu credință Aleluia. Strălucită-i fecioara lui Dumnezeu din aurora dreptății, soarele cel adevărat, luminând pe toți cu înțelepciune de la Dumnezeu, Fiul tău, și aducând la cunoștința adevărului pe cei ce au credință și cântă ție, bucură-te ceea ce ai născut cu trup pe Hristos, puterea și înțelepciunea dumnezeiască. Bucură-te ceea ce ai rușinat înțelepciunea ce deșartă a lumii acesteia și pe cei orbiți de dânsa îi povățuiești la calea mântuirii. Bucură-te păstrarea dreptei credințe și învățătoarea dogmelor ortodoxe. Bucură-te ceea ce tai resurile și rătăcirile cele pierzătoare. Bucură-te ceea ce știi cele cu a nevoie de prevăzut și la vreme le spui celor ce se cuvine.
Bucură-te, ceea ce rușinezi pe cei mincinoși și prezicirile cele deșarte. Bucură-te, ceea ce în ceasul nedumeririlor ne pui în minte gândul cel bun. Bucură-te, ceea ce ne oprești de la deprinderile cele vătămătoare și de la poftele cele rele. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Domnul atotvăzătorul și îndelung răbdătorul, voind să arate adâncul cel nemărginit al iubirii sale de oameni, te-a ales pe tine pentru a fi lui Maică și te-a făcut pe tine creștinilor apărare nebiruită, că după judecata lui Dumnezeu, chiar de ar fi cineva vrednic de osândă, totuși, prin acoperământul tău cel puternic, capătă vreme de pocăință și cântă Aleluia. Minunate a arătat Domnul faptele sale întru tine, prea curată Maica sa, când ți-a arătat prea minunatul acoperământ în mâinile sale, luminând mai mult decât razele soarelui și acoperind poporul ce era în biserica din Vlaherne. Deci, văzând ei acest semn al milostivei tale apărări, cuprinși de spaimă și de bucurie, toți au cântat ție. Bucură-te, acoperământ nefăcut de mână, care ca norul te-a întins peste toată lumea. Bucură-te, ceea ce ai ținut pe mâinile tale, pe fiul tău și arhiereul cel veșnic. Bucură-te că prin aceasta ne arăți milă și har nouă în biserica ortodoxă. Bucură-te, stâlp de nor, care ne acoperi pe noi, credincioșii, ferindu-ne de toate ispitele și de smintelile lumii. Bucură-te, stâlp de foc, care ne arăți nouă tuturor calea mântuirii, chiar și în mijlocul întunecimii păcatelor. Bucură-te, vădită întărirea credincioșilor nevoitori. Bucură-te, înțelepțire tainică a robilor lui Dumnezeu, celor tăinuiți în mijlocul lumii. Bucură-te, ceea ce pe mine, cel gol de fapte bune, nu mă părăsești, ci cu acoperământul tău și cu harul tău mă miluiești. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Pe tine, ceea ce te-ai arătat din cer în biserica din Vlaherne, îngerii te-au cântat, apostolii te-au preamărit, soborul ierarhilor și al cuvioșilor și ceata sfintelor femei te-au lăudat. Înainte mergătorul și cu teologul s-au închinat, iar poporul ce era în biserică cu veselie a cântat Aleluia. Domnul, cel ce stăpânește toate cele de sus și cele de jos, văzându-te pe tine, Maica sa, stând în biserică și cu umilință rugându-te lui, a zis: Cere, o Maica mea, că nu mă voi întoarce dinspre tine, ci voi îndeplini cererile tale și voi milui pe toți care cântă ție. Bucură-te, chivot al legii, întru care se păstrează sfințirea a tot neamul omenesc. Bucură-te, năstrapă preasfântă, întru care se păstrează pâinea vieții veșnice pentru cei flămânzi de dreptate. Bucură-te, vasule, cu totul de aur, în care s-a gătit pentru noi trupul și sângele mielului dumnezeiesc. Bucură-te, ceea ce iei în atotputernicele tale mâini pe cei părăsiți de doctori. Bucură-te, ceea ce ridici din patul durerii pe cei slăbiți cu trupul, dar nu cu duhul și cu credința. Bucură-te, ceea ce dai înțelegere și lumină celor ce sunt întunecați la minte. Bucură-te, ceea ce cu înțelepciunea ta ne împiedici din calea cea rea a păcatelor și a patimilor. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Toată firea îngerească îți aduce laudă, pentru că ești cu adevărat Maica lui Dumnezeu și apărătoarea tuturor celor ce se roagă ție. Tu, cu acoperământul tău cel dumnezeiesc, pe cei drepți veselești, pe păcătoși îi aperi, pe cei din primejdii îi izbăvești și te rogi pentru toți credincioșii care cântă Aleluia. Ritorii cei mult vorbitori, ca niște pești fără de glas, nu se pricep cum să laude după vrednicie praznicul cel mare al preacinstitului tău acoperământ, căci toate cele grăite de dânsii nu sunt în stare nici a număra îndurările tale.
Dar noi, văzând nenumăratele tale binefaceri, cu bucurie cântăm ție. Bucură-te ceea ce ne păzești de molimă și de bolile cele aducătoare de moarte. Bucură-te ceea ce păzești orașele și satele de cutremurul cel năpraznic al pământului. Bucură-te ceea ce cu mână tare ne izbăvești pe noi din revărsarea apelor și din cufundare. Bucură-te ceea ce cu roa rugăciunilor tale ne izbăvești pe noi de arderea focului. Bucură-te ceea ce ne scapi de foametea cea duhovnicească, hrănindu-ne cu pâinea vieții. Bucură-te ceea ce abați de la capul nostru loviturile fulgerului și ale trăsnetului. Bucură-te ceea ce ne mântuiești pe noi de năvălirea celor de alt neam și de ucigașii cei tăinuiți. Bucură-te ceea ce prin pace și prin dragoste ne izbăvești de vrăjmașii cei de o credință cu noi și de vrăjmășia casnică. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Vrând să mântuiască neamul omenesc din înșelăciunea vrăjmașului, Domnul cel iubitor de oameni te-a dăruit pe tine să fii maică nouă pământenilor, tu să fii nou ajutor, acoperământ și scutire, celor întristați mângâiere, celor mâhniți bucurie, celor asupriți apărătoare și să scoți din adâncul păcatelor pe toți care cântă Aleluia. Preasfântă împărăteasă, cu îngerii stai împreună și te rogi zicând, Împărate ceresc, primește pe tot omul ce se roagă ție și cheamă numele meu într-o ajutor, ca să nu plece nimeni de la fața mea neajutat și neascultat. Această rugăciune, auzind-o adunarea sfinților, cu mulțumire strigă ție. Bucură-te ceea ce dăruiești cu roade binecuvântate pe cei ce lucrează cu dreptate și cu inimă curată. Bucură-te ajutătoarea și răsplătirea tuturor celor ce fac neguțătorie cu dreptate. Bucură-te mustrarea tuturor călcătorilor de jurământ și a celor ce agonisesc cu nedreptate. Bucură-te grabnic ajutătoare celor ce sunt în primejdii pe uscat și pe ape. Bucură-te ceea ce veselești cu roadele credinței pe părinții cei fără de copii. Bucură-te hrănitoarea cea nevăzută a celor sărmani. Bucură-te apărătoarea cea tare a celor ce sunt robiți și izgoniți. Bucură-te îngrijitoarea cea neadormită a celor ce sunt în legături și în temnițe. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Cântarea noastră cea cu umilință, auzind-o, ia aminte la smerita noastră rugăciune, născătoare de Dumnezeu Fecioară, că pe tine te rugăm, nu trece cu vederea glasul robilor tăi, la tine năzuim în năpaste, în mâhniri și în necazurile noastre. Și înaintea ta stând, cu lacrimi ne rugăm și cântăm Aleluia. Făclie primitoare de lumină, văzându-te pe tine la rugăciune în văzduh, în biserica din Vlaherne, poporul ce era de față a strigat, de unde este nouă aceasta ca să vină Maica Domnului nostru aici? Iar Sfântul Andrei cu epifanie, cu smerenie către tine se rugau zicând, Bucură-te, dătătoarea cea fără de zavistie a tuturor darurilor celor pământești și sufletești. Bucură-te, credincioasă mijlocitoare a păcătoșilor, celor ce pun început de pocăință. Bucură-te, pururea împreună ajutătoare a celor ce se luptă împotriva patimilor și a curselor diavolești. Bucură-te, nevăzută îmblânzire a stăpânilor tirani și cu năraf de fiară. Bucură-te, odihnă și bucurie tainică a robilor blânzi și primitori. Bucură-te, liniștea preadorită a căsătoriților credincioși. Bucură-te, grabnică și fără suferință dezlegarea maicilor născătoare de prunci. Bucură-te, maică, ajutătoarea noastră, în ceasul sfârșitului nostru. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Harul cel dumnezeiesc, cere-l nouă de la Fiul tău și Dumnezeul nostru.
întinde-ne o mână de ajutor. Depărtează de la noi pe tot vrăjmașul și potrivnicul. Împacă viața noastră ca să nu pierim cumplit și fără de pocăință. Și primește-ne în sălașele cele veșnice, ocrotitoarea noastră, ca bucurându-ne să cântăm Aliluia. Cântând puternicul tău acoperământ, te lăudăm ca pe o mare solitoare a noastră și ne închinăm ție, ceea ce te rogi pentru creștini. Noi credem și ne dăjduim că vei cere de la Fiul tău și Dumnezeul nostru bucuria cea vremelnică și cea veșnică. Pentru noi toți, cei ce cu dragoste cântăm ție, bucură-te tare apărătoare a toată lumea, bucură-te sfințirea tuturor stihiilor cerești și pământești, bucură-te binecuvântarea tuturor timpurilor anului, bucură-te călcarea curselor și ispitelor ce vin de la trup, de la lume și de la diavol, bucură-te prea puternică împăcarea celor învrăjbiți, bucură-te ceea ce te înduri de cei disprețuiți și lepădați, bucură-te ceea ce ridici din groapa pierzării pe cei deznădăjduiți. Bucură-te bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. O preacântată stăpână, preacurată fecioară, născătoare de Dumnezeu, la tine ridic ochii sufletului și ai trupului meu. Către tine întind mâinile mele cele slabe și din adâncul inimii strig ție, caută la credința și la umilința sufletului meu, acoperă-mă cu atotputernicul tău acoperământ și mă izbăvește de toate nevoile, iar în ceasul sfârșitului meu să stai lângă mine întru tot bună stăpână și să mă izbăvești de chinurile cele gătite pentru păcatele mele, ca mântuindu-mă pururea să cânt Aleluia. Mulțimea arhanghelilor și a îngerilor, cu înainte mergătorul, cu teologul și cu soborul tuturor sfinților, împreună cu tine, împărăteasa lor, stând în biserica din Vlaherne și ascultând rugăciunile tale pentru toată lumea, cu bucurie cântă ție. Bucură-te, bunăvoința Tatălui celui mai înainte de veci, bucură-te, încăpere preacurată a lui Dumnezeu, a Fiului cel fără de ani, bucură-te, locuință umbrită de puterea Duhului Sfânt, bucură-te mirare neîncetată a cetelor îngerești, bucură-te spaima cea grozavă a puterilor celor întunecate ale iadului, bucură-te ceea ce ești întâmpinată în văzduh de heruvimii cei cu ochi mulți, bucură-te cea ale cărei laudele cântă serafimii cei cu câte 6 aripi, bucură-te prea bunule acoperământ, căruia cu credință ne închinăm și noi neamul creștinesc. Bucură-te, bucuria noastră, acoperi-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Împărătesei celei alese mai înainte de veci, împărătesei celei mai înalte decât toată făptura cerului și a pământului, care a venit oarecând la rugăciune în biserica cea din Vlaherne și se ruga pentru cei din întuneric. Acesteia și noi, cu credință și cu umilință îi sărbăm acoperământul ei cel luminos. Iar tu, ca ceea ce ai putere nebiruită, izbăvește-ne pe noi din toate nevoile, ca să strigăm ție, bucură-te bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. O preacurată Maica a Domnului, a puterilor de sus, împărăteasa cerului și a pământului, atotputernică apărătoare și tăria noastră, primește această cântare de laudă și de mulțumire de la noi, nevrednicii robii tăi. Înalță rugăciunile noastre la tronul lui Dumnezeu și Fiul tău, ca să fie milostiv nedreptăților noastre, să adauge harul său tuturor celor ce cinstesc prea cinstit numele tău și cu credință și cu dragoste se închină făcătoarei de minuni icoanei tale. Că nu suntem vrednici să fim miluiți de dânsul, dacă tu, stăpână, nu-l vei milostivi asupra noastră. Ție toate sunt cu putință de la dânsul și pentru aceasta năzuim la tine, că ești acoperitoarea noastră și grabnică ajutătoare. Auzi-ne pe noi, cei ce ne rugăm ție, ocrotește-ne pe noi cu atotputernicul tău acoperământ și cere de la Dumnezeu Fiul tău să dea păstoriților noștri sfințenie, ca să privegheze și să ocârmuiască sufletele noastre.
ocărmuitorilor de orașe, înțelepciune și putere, judecătorilor, dreptate și necăutare la față, învățătorilor, minte și smerită înțelepciune, soților, dragoste și înțelegere, fiilor, ascultare, asupriților, răbdare, asupritorilor, frică de Dumnezeu, celor mâhniți, răbdare și bucurie duhovnicească, neînfrânaților, înfrânare, și nouă tuturor Duhul înțelepciunii și al cucerniciei, Duhul milostivirii și al blândeții, Duhul curăției și al dreptății. Așa, Doamnă preasfântă, milostivește-te asupra noastră și asupra neputinciosului Tău popor. Pe cei rătăciți povățuiește-i pe calea cea bună, pe cei bătrâni îi sprijinește, pe prunci îi păzește și pe noi pe toți ne apără și ne ocrotește cu milostivirea Ta. Pe toți scoate-ne din adâncul păcatului și ne luminează ochii inimii noastre spre căutarea mântuirii. Milostivă fii nouă aici, în această viață, iar la înfricoșătoarea judecată să te rogi pentru noi către Fiul Tău și Dumnezeul nostru. Că Tu, Doamnă, ești slava celor cerești și nădejdea pământenilor. Tu ești după Dumnezeu nădejdea și apărătoarea noastră, a tuturor celor ce ne rugăm Ție cu credință. Deci ne rugăm Ție, atotputernică ajutătoarea noastră, și Ție ne predăm pe noi înșine, unul pe altul și toată viața noastră, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărăteasa mea, cea prea bună și nădejdea mea, născătoare de Dumnezeu, primitoarea săracilor și ajutătoarea străinilor, bucuria celor mâhniți și acoperitoarea celor necăjiți, vezi-mi nevoia, vezi-mi necazul, ajută-mi ca unui neputincios, hrănește-mă ca pe un străin, necazul meu îl știi, deci dezleagă-l precum voiești, că n-am alt ajutor afară de Tine, nici altă mângâiere bună, ce numai pe Tine, Maica lui Dumnezeu, ca să mă păzești și să mă acoperi în vecii vecilor. Amin. Preacurată Doamnă Stăpână, de Dumnezeu Născătoare Fecioară, care poți face tot binele, primește aceste cinstite daruri care se cuvin numai Ție de la noi nevrednicii robii Tăi, ceea ce ești aleasă din toate neamurile și Te-ai arătat mai înaltă decât toate făpturile cerești și pământești. Căci pentru Tine a fost cu noi Domnul Puterilor și prin Tine am cunoscut pe Fiul lui Dumnezeu și ne-am învrednicit de Sfântul Trup și de Preacuratul lui Sânge. Pentru aceasta, fericită ești în neamurile neamurilor, ceea ce ești de Dumnezeu fericită, mai luminată decât heruvimii și mai cinstită decât serafimii. Și acum, Preasfântă Stăpână, de Dumnezeu Născătoare Fecioară, întru tot lăudată, nu înceta a te ruga pentru noi nevrednicii robii Tăi, ca să izbăvim de sfatul celui înșelător și de toată primejdia și să fim păziți nevătămați de toată lovirea cea înveninată a diavolului, ci până în sfârșit cu rugăciunile Tale păzește-ne pe noi neosândiți, ca prin paza și cu ajutorul Tău fiind mântuiți, slavă, laudă, mulțumită și închinăciune, pentru toate să înălțăm, unuia întreime Dumnezeu, ziditorul tuturor, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.